De mai bine de un secol, fizica modernă are un zeu suprem, o limită de netrecut, viteza luminii. 300.000 de kilometri pe secundă. O cifră atât de mare, încât nici măcar gândul nu o poate cuprinde. Și totuși, o limită absolută de care depinde întreaga structură a Universului. Einstein a spus-o clar. Nimic nu poate merge mai repede decât lumina în vid. Nici materia, nici energia, nici măcar informația. Dacă s-ar întâmpla altfel, tot ceea ce știm despre cauzalitate, spațiu și timp s-ar prăbuși. Ce-ar fi dacă, într-un colț tăcut al fizicii teoretice, cineva ar fi descoperit o fisură în acest zid? O anomalie aproape imposibilă, dar reală. La începutul anilor 90, doi fizicieni teoreticieni au propus o idee care a tulburat comunitatea științifică. Lumina ar putea, în anumite condiții, să depășească propria limită. Cum e posibil? Conform calculelor lor, dacă un fascicul de lumină se propagă perpendicular între două plăci metalice aflate într-un vid perfect, ar putea căpăta o viteză ușor mai mare decât viteza luminii în vid. Pentru a înțelege, trebuie să coborâm în adâncul unui teritoriu aproape mistic al fizicii, vidul cuantic. Contrar intuiției, vidul nu e gol. E plin de fluctuații invizibile, perechi de particule și antiparticule care apar și dispar în fracțiuni de secundă. Un dans permanent al materiei și antimateriei care dă naștere chiar realității în care trăim. Ei bine, se pare că, atunci când aceste plăci metalice sunt introduse în vid, ele modifică densitatea acestor fluctuații cuantice. Vidul însuși devine diferit. Iar fotonii, adică particulele de lumină, pot aluneca prin acest spațiu deformat cu o viteză infim mai mare. Cât de mare? Aproximativ 5 ori 10 la puterea minus 28 de metri pe secundă. Adică un câștig absurd de mic. Imposibil de măsurat cu tehnologia actuală, dar suficient pentru a ridica o întrebare care bântuie mintea fizicienilor de zeci de ani. Este viteza luminii o lege absolută? Sau doar o aproximare a unei realități mai profunde pe care încă nu o înțelegem? Această ipoteză, deși fascinantă, nu contrazice direct teoria lui Einstein, mai degrabă o nuanțează. Einstein a spus că nimic nu poate depăși viteza luminii în vid. Dar dacă acel vid nu este atât de vid pe cât credeam, dacă spațiul însuși are o textură, o densitate variabilă, un fel de țesătură cosmică care poate fi tensionată sau relaxată, schimbând astfel viteza cu care lumina se mișcă. Această idee deschide o ușă spre teorii și mai profunde, precum efectul Casimir, fluctuațiile energiei în vid, sau chiar teoria corzilor, care sugerează că Universul e compus din vibrații microscopice într-un număr de dimensiuni mult mai mare decât putem percepe. Unii cercetători speculează chiar că depășirea vitezei luminii nu ar însemna o violare a fizicii, ci o schimbare de strat al realității. O tranziție între dimensiuni unde regulile pe care le știm pur și simplu nu se mai aplică. Desigur, deocamdată totul rămâne teoretic. Nimeni nu a reușit să observe experimental un foton care să depășească viteza luminii. Dar ideea persistă, ca o umbră în mintea fizicii moderne. Pentru că în știință, fiecare limită impusă de realitate a fost la început doar o convenție. Cine ar fi crezut acum 200 de ani că putem sparge viteza sunetului? Sau că putem vedea particule mai mici decât atomul? Poate că într-o zi vom descoperi că lumina însăși nu e limita, ci doar poarta spre ceva dincolo de ea. Poate că Universul nu ne ascunde legile, ci doar ne provoacă să le înțelegem altfel. Și poate că adevărata viteza luminii nu e cea cu care se mișcă fotonii, ci cea cu care se mișcă curiozitatea umană. Acum, spune-mi tu în comentarii. Crezi că viteza luminii este o limită absolută sau o barieră pe care o vom putea depăși cândva? De peste un secol, teoria relativității a lui Einstein a impus o regulă absolută. Nimic nu poate călători mai repede decât lumina. Dar dacă această lege nu este chiar atât de definitivă, cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să îmi lăsați un like, să vă abonați, să vă spuneți o părere în comentarii, ce ați mai vrea să vedeți. Dacă vreți să vedeți și alte lucruri interesante, verificați linkurile din descriere. Acolo sunt toate rețelele mele. Vă salut și pe data viitoare. Pa!